Dumnezeu, versetul de aur, dragostea lui Dumnezeu, care s-a arătat și a dovedit-o, a arătat-o prin faptul că ne-a trimis pe Domnul Iisus Hristos ca jertfă de răscumpărare, ca prin El să avem viață, prin El să avem răscumpărare, prin El să avem pace, prin El să avem toate lucrurile. Și acest lucru nu face altcineva decât Dumnezeu, care este dragostea, mărit să fie numele Lui. În Ioan 3:16 vorbesc în rad. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât și-a dat pe singurul lui Fiu. Nu mai a avut alt Fiu. Pe Domnul Iisus Hristos, ca oricine crede în El, să nu piară și să aibă viață veșnică. Amin. Mărit să fie Dumnezeu pentru lucrul acesta. Haideți să vedem, este foarte adevărat și așa am amintit eu de aici. În epistola după Ioan, în capitolul 4, aș vrea să citesc și să arată numai dragostea lui Dumnezeu cu care ne-a iubit, mărit să fie numele Lui. Amin. Prea iubiților, să ne iubim unii pe alții, căci dragostea este de la Dumnezeu. Amin. Și oricine iubește este născut din Dumnezeu și cunoaște pe Dumnezeu. Atunci când ai dragoste, atunci când mă iubești, frate, atunci, soră, când iubești pe soră, atunci când ne iubim unii pe alții, avem dragoste. Și această dragoste când avem, este Dumnezeu în noi. Și atunci avem cunoștință. Suntem născuți din Dumnezeu, mărit să fie numele Lui. Și auziți mai jos ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Cine nu iubește, n-a cunoscut pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este dragoste.